слушаете радио Максим Горький. Точное время 14 часов. Широка страна моя родная. Aici, Radio Chișinău, Basarabia, a fost ora 14. Vai verde și minoc, țineți ciuleandra pe loc și încă o dată mai băieți. Oh, șașa, șașa! Acum 90 de ani, la 30 octombrie 1930, la Tiraspol a început să emită un post de radio organizat de criminalul Stalin și de bolșevici, al cărui scop principal îl constituia propaganda antiromânească spre Moldova dintre Prut și Nistru. Emițătorul pus în funcțiune la Tiraspol în 1930 avea 4 kW, dar în 1936 a fost construită tot la Tiraspol noua stație de emisie Maxim Gorki, care permitea o acoperire mult mai mare de teritoriul Basarabiei. Pentru a contracara propaganda antiromânească, în 1937, Primăria Chișinău a cedat Societății Române de Radiodifuziune clădirea fostului Teatru Pușkin din strada Carol I pentru a deschide primul post de radio de la Chișinău. Lucrările de amenajare ale fostului auditoriu Pușkin au început în iarna anului 1937. Primul post de radio din Chișinău era de 2 ori mai puternic decât cel din București sau cel din Tiraspol, scria Gazeta Basarabiei în iulie 1939. Primul post de radio din Chișinău, Radio Basarabia, condus inițial de Gheorghe Neamțu, a fost inaugurat oficial pe 8 octombrie 1939 prin transmiterea liturghiei de la Catedrala Mitropolitană din Chișinău. Radio Basarabia a fost primul studio regional al Societății Române de Radiodifuziune. Ocupația sovietică a Basarabiei din iunie 1940 a însemnat închiderea postului Radio Basarabia. Cea mai mare parte a materialelor de rezervă, personalul și arhiva au fost retrase din Huș, dar nu și emițătorul de 20 de kW. Pe cei rămași acolo, sovieticii nu i-au cruțat, cadavrele lor fiind găsite într-un puț părăsit din curtea postului, iar clădirea, cu tot ce se afla în ea, a fost aruncată în aer de Armata Roșie. Radio Basarabia a fost primul post teritorial al radioului public românesc. A emis și a jucat un rol important 300 de zile. Vremurile au dus la dispariția sa, inclusiv fizică. Ideea a rămas. A fost continuată într-un fel sau altul de Radio Iași, care s-a putut auzi tot timpul și aici în Moldova de dincolo de Prut. Spre informații care în anii 30, la începutul anilor 30, circulau deja în presă. Deci informații preluate din presă, nu doar din documente de arhivă, deci informații cunoscute, că uite, postul de radio București emite și publică, iată, informații despre Basarabia, dar de grabă, asta se scrie în decembrie 1931, vom avea și la Chișinău un post de radio, în 1931. Dacă ar fi fost lucrurile să se întâmple în 1931, eu cred că alta ar fi fost situația în Basarabia, unde era o populație analfabetă de fapt și care ar fi avut prin Radio România, aici prezent în Basarabia, un foarte eficient suport pentru adeziune la valorile românești, pentru instruirea în limba română, pentru apropierea de valori culturale, pentru ca ceea ce le era departe să le devină mai aproape. Radio Chișinău au fost ale firmei Marconi, o firmă care era foarte reputată la timpul ei și
rezervele societății de radiofuziune din România plus aceste noi instalații comandate au făcut ca postul de radio Basarabia să aibă o putere de emisie excelentă, care să depășească de 2 ori pe cea a postului de radio București și de 2 ori pe cea a postului de radio Tiraspol. Și aici, atenție, ăsta era punctul strategic și cel mai vulnerabil. Încă pe parcursul anului 1938, forțele culturale și academicii de aici, de pe loc, profesori de la Facultatea de Teologie, Facultatea de Agronomie, toți conducătorii de orchestre, dirijorii de coruri bisericești, erau foarte multe aici la Chișinău, au început așa o pregătire pentru eventuala instalare a postului. Postul încă nu era instalat, dar deja sindicatul muzicienilor instrumentiști de aici organizau o orchestră, făceau repetiții, se întruneau, erau entuziasmați și plini de elan, uite, vom avea și noi un focar de iradiere culturală aici, la noi, parcă nici să creadă nu le venea. S-a început chiar și o polemică, asta citim în ziare, între sindicatul muzicienilor și instrumentiști așa nepregătiți sau neprofesioniști sau care erau cunoscuți, dar care nu aveau încă acea pondere, știți, birocratică așa asupra lor. Astfel că până la deschiderea postului de radio, deja foarte multă lume avea acea receptivitate și un grad înalt de așteptare. Premii pe care le câștigau muzicienii noștri la concursurile cele mai importante din România, concursul de coruri, corul în frunte cu Berezovski, corul condus de Alexandru Cristea, corurile, instrumentiștii și orchestrele de la noi care veneau cu premiul întâi din România și zice, și voi credeți că noi nu avem calitate? Pur și simplu trebuie să găsim posibilitatea ca să punem în valoare această calitate și tocmai postul de radio este o pârghie pentru a ne conferi grad de încredere pentru administrația românească, să crească spiritul de coeziune cu românii, cu frații noștri de peste Prut. De aceea era chemată toată lumea să-și dea concursul pentru ca acest post de radio să se instaleze aici. Clar că viața scurtă acestui post de radio a făcut ca această idee bună și atâta implicare de energie, de cheltuială de bani, cheltuială de potențial, pasiune, da? Să se risipească, cum foarte multe s-au risipit în acel dezastros 1940. La momentul cuceririi Basarabiei și nordului Bucovinei, sovieticii aveau postul de radio Tiraspol, care își începuse emisia la 30 octombrie 1930, al cărui scop principal îl constituia propaganda sovietică și antiromânească spre Moldova dintre Prut și Nistru. Astfel, românii din Basarabia, dar chiar și cei dintre Carpați și Prut, auzeau frecvent Ian Catați, Grăiești, Tirașporia. Era extrem de important ca în spațiul dintre Prut și Nistru să existe radiofonie românească care să promoveze valorile autentice românești și să informeze corect și echidistant publicul. Lansat de Societatea de Radiodifuziune Română în 1939, era dotat cu cele mai moderne echipamente și studiouri la acea vreme. De asemenea, a dispus și de un laborator tehnic. Sediul postului se afla pe actuala stradă Mateevici din Chișinău, pe locul unde acum se află Facultatea de Jurnalism a Universității de Stat. Radio Basarabia a funcționat doar 300 de zile. Postul a fost preluat de puterea sovietică în iunie 1940, iar în 1941, odată cu retragerea armatei roșii din Basarabia, clădirea, emițătorul și antena au fost aruncate în aer. Dumnezeu să-i odihnească în pace pe colegii noștri de la Radio Basarabia, primul post de radio național din Chișinău, uciși de criminalii staliniști bolșevici în 1940. La 11 septembrie 1941, Consiliul de Administrație al Societății Române de Radiodifuziune, prezidat de profesorul universitar dr. Ion Petrovici, a hotărât înființarea postului de radio Moldova la Iași, a cărui misiune era să acopere zona Moldovei, Basarabia, Bucovina și Transnistria.
La 2 noiembrie 1941, într-o zi de duminică, răsunau pentru prima dată în eter cuvintele Aici Radio Moldova, pe frecvența de 259 de metri, aceste prime cuvinte fiind rostite de Petre P. Andrei, cel care timp de mulți ani a fost crainicul postului de la Iași.